Salut! Mă numesc Carmen Zacarian, am 19 ani și sunt din Chișinău. Astăzi este luni, 2 septembrie, ziua în care compania îmi transferă absolut toate comisioanele pe care le-am acumulat pentru săptămâna trecută. Și acum, drept dovadă, aș dori să trecem la un bancomat, cel mai simplu bancomat care există la noi în capitală, pentru a face un extras numerar. Acesta este cardul pe care îl primesc de la companie. Absolut toate informații de care aveți nevoie o fac doar de la mine. Skype-ul este mai jos. Așteptăm banii. Poftim cardul. Este un card care îl puteți face doar și doar la companie. Este imposibil să faceți astfel de card la noi în țară. Dar banii se pot face în orice colț al lumii. Poftim cecul. S-a primit că pentru săptămâna trecută au fost 4100 de lei timp de o săptămână. La sfârșitul acestui video o să vedeți pozele. Poftim acum banii. Nu este o problemă, adică sunt bani adevărați. Poftim cardul și poftim cecul. Ceva mai real decât acesta nu cred că ați putut vedea undeva. Am 19 ani, sunt din Chișinău, un băiat foarte simplu. La revedere!